În Canal Nebunie mă aflu într-unul dintre cele mai cunoscute locuri din Islanda, Laguna Albastră. Ce vedeți este apă fierbinte într-un loc unde iau și pormânecă lungă, 3 straturi. Și pe ce stau eu chiar acum este lavă pietrificată. În spatele meu se pot vedea locurile transformate în piscine, unde, din nefericire, n-am avut loc deoarece sora mea n-a împlinit încă 3 ani. După ce am fost în Tenerife și am urcat pe vulcanul Teide, am crezut că nu mă va mai impresiona nimic. Dar acum mergem pe un drum prin lavă. Aici aveți o imagine cu orașul prin care tocmai am trecut, înainte să fie afectat de lavă. Iar ca să înțelegeți cât de greu a fost, uitați cum pe vechiul drum către oraș a venit lava pur și simplu.